Dragii mei, și bine v-am găsit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să vă arăt o rețetă simplă, foarte ușoară și foarte iubită de noi, care se numește ghiveci cu ou. Deci asta făceam noi la mic dejun dimineața, vara, asta mâncam. Haideți să vă arăt rețeta. Vedeți, nu avem nevoie de foarte multe ingrediente, fiindcă este o rețetă foarte delicioasă și foarte rapidă. O să avem nevoie de, eu am curățat că o să fac un pic mai mult, 5 cepe, așa mai medie, am curățat vreo 5 ardei și aici avem roșii, sunt mai micuțe, să zicem să puneți tot 5 mai mari, dacă aveți, că eu uitați ce mici sunt, foarte micuțe. Așa arată roșiile mele și m-am gândit să pun cam cât vedeți aici. Deci și ce mai avem nevoie? Deci ceapă, ardei roșii, punem egală măsură. Eu pun 3 ou, dumneavoastră puneți cât doriți. O să mai avem nevoie de puțin ulei, sare și piper. După cum vedeți, eu am curățat ceapa, am curățat ardeii, am spălat roșiile, tot. Și numai le tăiem. Le tăiem felii subțiri. Eu o tai așa în lung, uitați așa, peștișor, le tai. Voi puteți să le tăiați cuburi, lungi, mai subțiri, mai gros, cum vă place. Dar dacă le tăiați mai subțiri, să facem mai repede. Ca să nu dureze foarte mult, eu le tai așa subțire, așa în lunguieț. Deci tăiem foarte multă ceapă, depinde cât sunteți, câte porții vreți să faceți. Asta este o rețetă veche, care noi pe vremuri o făceam foarte des, tot a doua zi, poate în fiecare zi vara, că ne plăcea nu mult, foarte mult, e delicios. E o mâncare mai greuță pentru dimineață, dar nouă ne place. Și eu zic că e și foarte bun, foarte renumit. Nu știu dacă voi ați mâncat așa, faceți așa, dar în partea noastră, vă spun sincer, nu mă laud numind, de sincer, bunica mea ne-o făcea vara aproape zilnic. Este cea mai simplă rețetă și nouă ne-a plăcut foarte mult și la multe lume îi place, nu numai nouă. La foarte multe lume, cine știe să facă rețeta asta, că nu-i mare lucru, e foarte simplă, numai nu peste tot să face așa, înțelegeți, să face altfel. Foarte multe lume bagă acolo de toate. Mie, vă spun sincer, nu vă mint, nu că nu-mi place, o mânc, o fac și eu, dar cea mai simplă și cea mai bună variantă este asta, nu că o fac eu, fiindcă are gustul ăla mai simplu, mai autentic. Deci nu trebuie vinete, alții bagă vinete, dovlecei, până și fasole și de toate. Zice că dacă e ghiveci, să fie de toate, să fie ghiveci. Dar nu e așa. La noi, în partea noastră, se spune leciou toiașă, deci cu ou. Puteți să o faceți simplu, dar cu ou e ceva aparte, de ceva ce ai mânca, vă spun eu, în fiecare zi, mai ales dacă aveți și pită moale, nu vă mai trebuie, dragii mei, niciun fel de carne nu vă mai trebuie. Vă spun eu, refuzați orice carne și preferați mâncarea asta. Hai să nu mai o lăudăm atâta, să o să faceți, să vedeți că eu n-am mințit, că eu n-am spus prostii, nu m-am lăudat degeaba. Deci e o mâncare delicioasă, pe cât e de simplu, atât e de bună, credeți-mă. Așa că le tăiem așa subțiri, subțiri, subțiri și nu se fierbe în apă, nu se fie ăsta, se dinstuie în ulei. Acum, adevărul că, na, multă lume nu prea poate să mânce, că e, v-am spus, e o mâncare grea, cu multă ceapă, e ca un fel de, nu-i zacuscă, să nu credeți că e zacuscă, dar asemănătoare și atunci nu oricine poate mânca. Deci trebuie să stai bine cu stomacul, că e o mâncare grea, v-am spus și vă repet. Nu este o mâncare ușoară după ce o mânci. Deci de-aia și te simți sătulă și place la toată lumea, că e o mâncare
sățioasă, așa, mai usuroasă, mai cu de... nu chiar cu de toate, dar ceapa face tot gustul, e așa dulceag. Uitați cât ceapă am tăiat, suntem 4 persoane și atunci asta, bineînțeles, că o să scade, o să vedeți voi, dar vreau să fac, că mie îmi place foarte mult și atunci vreau să mănânc. Deci, ceapa am gătat, uitați așa, eu așa tai, dumneavoastră puteți să tăiați, v-am spus, foarte subțir, vedeți? Așa, lunguie subțir. Și acum o să punem ceapa pe bolul ăsta, aici pe tava asta, care loc, și tăiem ardeii. Imediat o tăiem ardeii. După ce am tăiat ardeii și merem la răgască roșiile ardei. Sau o să facem, nici nu știu. Uitați, o tăiem tot așa lung. Mai avem o ceapă, nimic. Și ardeii puteți să tăiați așa lung, uitați așa. Sau puteți să le tăiați în lat așa. Deci aveți două variante. Astăzi mă filmează Miriam. Uitați așa. Deci puteți lung sau lat. Așa. Să fie tăiat mai subțirel, să se facă. Eu hai să le tai mai mari, să le fac așa. Poftim. Să le gătăm mai repede. Asta puteți să mâncați ca mic dejun. Când vreți, prăjila mea, când doriți să mâncați, se poate mânca oricând, că este o mâncare bună și vă spun eu că o să vă placă. Așa că, dar noi de obicei v-am spus, bunica mea de mie făcea 9 de dimineață, să sfim sătul, să scapă repede de noi, să aibă ea timp să facă ce are de făcut, să nu o zăpăcim de cap tătă ziua să ne deie să mânce. Că cu ăsta, dacă mâncam o farfurie din asta cu o felie două de pită, tătă ziua nu ne mai trebuia nicio mâncare, că eram sătulă, dragii mei, vă spun sincer. Dar avem aici ceva negru la ardei, tăiem jos, să n-aibă. Așa. Deci trebuie mărunțit ardei, asta e tot. Acum că o tăiați, cum o tăiați, nu mai contează, vă spun eu sincer. Că oricum nu merem la prezentare, nu prezentăm nicării, o mâncăm noi acasă și eu v-am arătat mai mult. Deci cum puteți tăia, nu e obligatoriu, lung sau lat, cum vreți. Eu m-am grăbit să le tai cât pot de repede, am și gătat, dacă vedeți. Și ce facem? Uitați că avem și coaja, care eu n-am văzut-o. Acum punem ardei. Haideți să vedeți. Ați văzut? Am gătat ardei, am gătat ceapa, n-avem decât roșiile, dar trebuie să le tăiem și roșiile, obligatoriu. Să le tăiem și merem la răgaz. După aia se face foarte repede. Uitați cum sunt roșiile astea, dar le tăiem. Vedeți? Uitați. Are niște pulpe și așa. Cât ai de dulce, de nu vă imaginați. Deci pentru roșiile astea eu mă duc tot timpul până în piața mică să le cumpăr de la doamna aia și cumpăr mult și le pun în frigider și le țin în frigider. Și o săptămână stă, credeți-mă, dragii mei, stă foarte mult și este foarte bun. Noi o mâncăm salată, goală, cum putem, tot ziua mâncăm pe roșii, să știi. Acum nu mai am, o să trebuiască să mă duc să mai iau ceva, legume. Roșii, ce mai găsesc, o să vedem, fiindcă mi s-au gătat, că ați văzut, eu nu gătesc foarte, foarte, foarte mult și atunci mâncăm legume și trecem. Degeaba am luat eu 10 kg de roșii, că au trecut. Păi ca să tem așa cuburi, nu foarte mici, dar nici foarte mari, așa să se facă, știți, mai repede. Puteți să le tăiați voi dacă aveți timp și nu vă grăbiți și nu aveți altceva de făcut. Uitați, stați să scot de aici, să tăiem jos. Așa. Am scos miezul și le tăiem așa mici, mici, mici. Este foarte dulce, mi place foarte mult, să știți, Miriam, câtă ziua mâncă salată de roșii.
Îi place foarte mult. Ea nu zice nimic, filmează. O ustură ochii de la ceapă, să știți. Că te se întoarce, Miriam. De ce te întorci așa de tare? Te ustură ochii, Miri? Imediat gătăm. Mai am un pic de tăiat roșii și am gătat și punem la... Vedeți, dragii mei, eu filmez cu Miri. Miriam știe să filmează, ne ajută. Mihai are de lucru, Maria la fel. Și atunci am zis să vă arăt rețeta asta, să nu ratăm, să nu vă arăt, că nu v-am arătat eu, cel puțin o știți voi, nu zic că nu știți, că nu, eu fac prima, nu. Dar eu am vrut să vă arăt rețeta asta, să vedeți cât e de rapidă și cât e de bună. Și asta se făcea la noi, că chiar mă gândeam că ce să fac, repede. Să mâncăm și noi ceva, să nu dureze foarte mult și să fie și ceva bun să ne placă. Și atunci am adus aminte, mă, am acolo ardei, am roșii mai puțin și haide să facem cu, am și ou, să facem un ghiveci foarte, foarte bun și să vă arăt și vouă rețeta care o mâncam noi și o făcea bunica mea. Asta, rețeta asta, tot de la bunica mea am învățat de acasă și o mâncam foarte des. Na. Suntem gata, uite, Miriam și gătat, mai am acolo jumate și le tai, uite câte roșii avem, vai, dar ce faine sunt roșiile astea, vai, Doamne. Să știți că e cel mai bun soi de roșii ce am mâncat vreodată, atât azi de dulci, zici că este zahăr în ea, mie nu-mi place roșiile care sacră. Și acum, dragii mei, vreau să vă spun că ceapa e tăiat, ardei tăiat, roșiile tăiat. Uleiul avem aici, sare, piper, ouăle sunt pregătit acolo. Merem la aragaz și punem în o cratiță cu ulei. Am pregătit aici o cratiță, am pus în ea ulei. Puneți destul ulei că să călește în ulei. Așa că asta e, v-am spus, este o mâncare grea și așa se face. Eu cel puțin așa am învățat, așa mi-a făcut bunica mea și așa mi-a făcut și maică mi-a, așa fac și eu și ne place foarte, foarte, foarte mult. Am pus toată ceapa, ardei n-am pus, ardei am lăsat. De prima dată călim puțin ceapa, așa, pun pe ea un strop de sare, că se moaie mai repede. Uitați așa, să mai punem la urmă, dar am pus pentru ceapă, că știți că dacă pui strop de sare, ea se moaie mai repede. O pica și un ardei aici, acum ce să facem, n-o să mai scot de acolo. Și călim ceapa. Deci la foc mic să călim, să se moaie un pic ceapa. Uitați așa. O amestecăm că ea se desface. Ați văzut că eu le-am tăiat felii așa mai lunguieț și au rămas întreg. Dar dacă amesteci, ea se desface. Vedeți? O scăzut la jumate și moale. S-o moiat puțin, nu de tot, dar s-o moiat. Acum punem ardeii tot. Și călim și ardeii tot aici. Așa. Da. Amestecăm și călim. Acum mai putem să punem puțin piper și sare să ia ardei gust. Și o să mai punem la urmă dacă mai e nevoie. Așa arată, deci s-a călit ceapa, am călit, uitați acum și ardeii. O să mai lăsăm normal. Acum mă duc să aduc roșia să punem peste. Și cu roșia lăsăm până să face. Aici este roșia tocată, uitați-vă aici, le-am tocat tot. Deci v-am spus, puneți părți egale. Cât e roșie, atât ardei, atâta ceapă. Eu așa le fac. Acum, dacă n-aveți, puneți cât aveți. Uitați-vă aici. Deci trei ingrediente, ceapă, ardei și roșii. Sare, piper neapărat după gust
și lăsați foarte bine să se facă până să moaie. Trebuie să dea uleiul peste. Și când s-a moiat, este gata, o să vă arăt, batem ouăle și punem peste, o să vedeți cum. Da, ce culoare faină are și ce bine arată, dar nu vreți să știți cum miroasă, miroasă într-un mare fel. Deci foarte bine. O să lăsăm să se bistuie foarte bine și punem ouăle peste. Timp până să face ghiveciu, că mai trebuie puțin să scade, batem ouăle. Am pregătit aici 3 ouă, e suficient, și spargem ouul. Punem așa, într-un bol, în ceva. Face ouă fain. Se pare că iar vin căldurile. Bună, vă salut și eu. Așa s-a anunțat la meteo că august va fi o lună foarte, foarte călduroasă. Așa că trebuie să ne ținem tari. Am spart ou, punem puțin sare, neapărat sare. Așa, după gust, după gustul vostru puneți. Uitați, punem și piper proaspăt măcinat. Tot după gust, dacă vreți mai mult, puneți mai mult. Și bunica mea mai băga acum aici, dacă vă place, nu e obligatoriu, numai dacă vă place, usturoi. Că noi copii nu puteam să mâncăm ardei iute. Și atunci la bunicul meu îi tăia ardei iute și noi ne puneam puțin usturoi pentru un plus de aromă. Uitați, și punem un cățel din asta de usturoi care răzălesc fin aici, peste ouă, batem și așa punem peste, să vedeți ce gust are, ce aromă, ce bunătate. Imediat schimbă gustul, credeți-mă. Încercați și să-mi spuneți dacă vă place. Așa, dăm usturoiul. Dacă vă place mai iute sau mai... Puteți să puneți și ardei iute dacă doriți. Da, puneți mai mult. Dacă nu, puneți cât vă place. Și batem foarte, foarte bine. E ou pregătit. Acum numai merem să vedem dacă e gata ghiveciul și punem peste. Ați scăzut toată apa, ea s-a făcut foarte bine. Vedeți că începe să prindă de fund și iese uleiul deja. E acum e gata. Atunci știți că e gata când începe să vină uleiul pe deasupra ca la zapuscă. Așa, am amestecat, este gata. Mă duc să aduc ouul care le-am pregătit. Miroase incredibil de bine. Lăsați părerea dumneavoastră în comentarii. Apăsați butonul de like și abonați-vă la acest canal dacă încă nu ați făcut-o. Aici ați văzut foarte bine. Am bătut 3 ou cu sare, piper și o cățel de usturoi răzălit. Acum am bătut foarte bine și acum uitați, o să punem peste, să vedeți ce cremos o fi, ce bunătate o să fie, dragii mei, uitați-vă aici. Și acum o să punem, o scuturăm așa un pic, așa, și punem un capac peste și dăm focul mai încet. Să vedeți ce bunătate iese, dragii mei, cum arată. Vedeți? Nu se amestecă nea decât așa, un pic. Așa. Să fie cremos. Poftim. Ea este făcută, nu mai trebuie. Oprim focul și putem servi cu pită caldă, cu bodoc, cum spunem noi, cu langoș, cu ce ne place nouă să mâncăm. Cu orice se poate mânca. Dar fără pită numere, să știți. Ne venim. Așa că venim cu sardine. Am golit din cratița aici în bolul ăsta de sticlă și acum eu vreau să pun peste ea un pic de pătrunjel tocat. Uitați-vă aici cum arată. Aici avem, am pus pătrunjel că îi dă și un gust foarte bun, dar și nu e obligatoriu, numai dacă vreți. Eu pun pentru că îi dă gust și că arată și bine. Și aici avem ardei
iute, murat. Numai bine mere, n-am băgat în ea. Dacă, vreau să vă spun, dacă vă place iute și puteți, și nouă ne place și puteam să bag în ea, dar nu mai mâncă Miriam, așa că trebuia să nu bag, să mâncăm separat, ca să poate să mănce și Miriam, normal. Și noi putem mânca. Uitați, avem aici ardei iute, murați, putem să mâncăm lângă, putem... Bă, acum o să pun pe o parte numai, uitați așa, vedeți? Să... Cam așa, uitați. Uitați ce bine arată. Putem să mâncăm cu ardei iute, cu ce vrem noi. Dar pita nu trebuie să lipsească, că fără pită nu se poate mânca. Că este uleios, e cu ou. Și atunci nu mere fără pită și ceva acru sau iute e foarte bine. Taie din untura aia, din unsuroasa aia. Dar este o mâncare delicioasă, o mâncare nemaipomenită. Încercați, ați văzut, vă trebuie 3 ingrediente și foarte puțin timp să o gătiți. Și dacă nu încercați, o să pierdeți, că nu știți cât e de bună. Acum eu vă invit pe voi la masă să veniți să mâncați cu noi, dar nu știu cât dintre voi ajunge să mânce cu noi. Așa că vă urez poftă bună și vă spun sincer să încercați rețeta neapărat. Cu siguranță o să vă placă. Așa că eu vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Urmăriți-ne și în continuare, că o să aveți ce vedea. Așa că vă pup, vă iubesc și vă spun la revedere! Pupici! La revedere! Poftă bună!